Intra, mi-au deschis ușa, seara, seara, m-au primit frumos. Sunteți invitat? Nu sunt invitat, m-am invitat. Și în momentul ăla a venit un tip de la, nu știu ce, firmă de fază, m-a luat pe sus, efectiv, hai, dă-i drumul de aici, păi, vorbește frumos. N-am înjurat pe nimeni, n-am făcut panorama, n-am făcut scandal. Nimic, m-a luat, m-a dat afară. Ați vrut să intrați la balul centenarului și dumneavoastră. Absolut. Păi da, bă, normal, e sărbătoare națională, nu? Ați recunoscut pe cineva acolo, la bal? În momentul în care mă scoteau, tocmai urca Picu Roman. Nu a intervenit? Au chemat poliția, să înțeleg, da? Poliția este acolo, de polițiști acolo, au preluat, au legitimat, nicio problemă, mi-au vorbit frumos. Dom'le, băieții ăștia de la firma de pază sunt obișnuiți, adică mă împăcau pe mine. N-am fost tratat violent. Sunt obișnuiți să acționeze mai în forță, dar cu mine vorbiți. Vi s-a făcut, considerați că vi s-a făcut o nedreptate? Nedreptate consider foarte că ei fac evenimentul ăsta pe ascuns într-o instituție publică, da? A dat mâna cu Ministerul lui Culturii, a Educației, nu știu. Universitatea, da? Și fac agapa asta și am înțeles că și pe bani publici, mai ales pe bani publici, privat, spune, domnule, e eveniment privat. Polițistul mi-a zis, domnule, e organizat de primărie și... Păi și primăria e privată? Pe bază de invitații. Domnișoara!